Salutare și bine v-am regăsit pe toată lumea la un nou episod din Încearcă să nu râzi. Astăzi suntem alături de Alin Gaming TM. Salutare! Și... Hai Aline! Prima poză. Ia uite, ci că în sfârșit ne vedem toți trei. Dacă mai era cineva cu noi pe acest videoclip și mai puneam un facecam, asta se potrivea la noi. Înțelegi? Acum dacă mai era unul, se potrivea perfect. Ca gamerul suspicios. Da, ceva gen acum. Următoarea, Alin. Ia uite. Duet la Cotroceni. Dă mamă cu piciul în mine. Îmi place cum au pus ăștia fetele. Îmi place cum au fețele la Iohannis și la Băsescu. Deci l-au pus perfect, frate, zici că sie în persoană făcut, dar nu sie, înțelegi? Da, nu chiar. Ok. Bă, le-au pus chiar șmecheri. Iohannis Băsescu. Iohannis Băsescu. Băsescu. Bă, dar cred că... Și ce arată Băsescu? Da. Ce arată mai Băsescu? Râdea? Da. Ok. Hai așa, stai acum următoarea poză. Ia uite, Alin, pernă. Și că la el pernă, dar de fapt era un porc. Și ce doarme acolo? Din parcă ar fi un porc mistreț sau vordigoenea. Arată șume, dar gândește-ți un porc adevărat, bă, frate, are 100 și ceva de kg, cât avea el acolo. 100 și ceva de kg? E de 2 ori mai greu ca tine, e de 2 ori. Bă, dar ce lax stă el acolo, parcă a stat pe pernă. Asta am înțeles. Parcă stăm pe pernă, ok? Deci îl face pe post de pernă. Ok, și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai doriți episoade de genul. Hai la următoarea poză, Alin. Ia uite, Alin. Și că ceva droguri, alcool, el polițistul se referea. Ai citit înainte tu asta și de asta râzi. Și că polițistul îl întreba pe el dacă are în mașină droguri, alcool și el nu îi mulțumesc, deja sunt rupt. Adică el a fumat droguri și a băut alcool cât mama n-ai. Bă, asta nu înțeleg la polițiști. O înțeleg. Droguri și alcool. Păi da, mă, polițiștii întrebau dacă ăla are în mașină droguri sau alcool sau ceva gen, înțelegi? Și el i-a răspuns, nu, mulțumesc, deja sunt... Deci asta e, știți? Asta e... Bun, hai la următoarea poză. Ia uite-l pe bunica! Ce dinți are. Uite alea la dintele ăla din mijloc, frate, deci pleacă în sus, așa, deci că e munte, ceva gen. Și că e Colgate! Că Colgate, give protection și the word of healthy smiles. Ea face reclamă la Colgate. Bă, frate, cum să faci? Deci dacă ar băga ăștia la televizor asta, mă lăs de YouTube, mă lăs de gaming, mă lăs de tot. Dacă ar băga ăștia la reclame asta. Dar cred că o să fac eu un episod și o să fac o reclamă eu. În fine, bă, dar e foarte, cică... Bă, nu te lăsai, doar glumă, bă. Asta e cea mai șmecheră de până acum, serios, vorbesc serios. Urmează mult mai faine, dar asta e cea mai șmecheră. Hai să trecem la următoarea poză. Alin, uite, am lăsat poza în miniatură și ia uite acum. Bă, porci! Sau cai? Cai să ăștia. Bă, nu, stai, că nu... Erau cai, nu porci, nu vedeam bine imaginea. Ok, uite. Și uite alea că cu ochiul ăsta se mai uită și la noi, gen. De ce, frate? Nu înțeleg. Habar n-am. Ok. Bă, și asta e șmecheră, dar aia cu bunica cu Colgate e a întâia, frate. Deci bunica aia cu Colgate e cea mai votată de aici. Hai să mai vedem pe bunica. Ok. Cam atunci cu acest episod de Încearcă să nu râzi, nu uitați să apăsați butonul de like. Ne auzim data viitoare. Pa, pa. Pa!